Bine v-am găsit, dragii mei prieteni! Astăzi o să vă spun câteva cuvinte despre previziunile săptămânii viitoare, prima săptămână din noiembrie. Va fi o completare a previziunilor lunare ale lunii noiembrie și eu vă rog să le reascultați. Această săptămână va fi o săptămână a transformării datorită lunii noi în Scorpion, despre care eu v-am făcut un material amplu și nu o să mai reiau informațiile. O să începem cu data de 1 noiembrie, când Soarele este în conjunct cu Chiron retrograd. Chiron va sta retrograd până pe 19 decembrie. Ce este un inconjunct? Știți, este un King Kongs, adică atunci când două planete sunt la 150 de grade una față de cealaltă. Soarele aduce viață, vitalitate, căldură, energie, motivație, iar Chiron este învățătorul, vindecătorul astrologiei. Chiron este numit vindecătorul rănit, dar și șamanul care poate aduce vindecare holistică și poate transforma rana inițială într-un dar. Dacă ne dorim relații sănătoase, de exemplu, trebuie să ne vindecăm rănile sufletești mai întâi, în loc să căutăm partenerul perfect, relația perfectă. Adică trebuie să găsim sursa de armonie și echilibrul interior. Chiron retrograd ne cere să privim înapoi pentru a realiza ceea ce am adăugat, ce am eliminat din viața noastră și care, de fapt, ne dezechilibrează. Din acest motiv, acest moment astral intensifică vulnerabilitățile și durerile emoționale. Deci, este un timp minunat pentru vindecări de orice fel. El fiind retrograd, se uită înapoi la strategiile sau la tratamentele noastre de vindecare, le verifică, și acum vine cu soluții mult mai bune. Vindecările pot fi fizice, sufletești și spirituale. Pentru că niște transformări trebuie să se întâmple în ultimele luni încoace. De aceea trebuie să învățăm să fim onești cu noi înșine, să privim cu atenție modul cum ne înșelăm zi de zi, în special când dăm vina pe alții. Cauzele tuturor problemelor noastre sunt în interiorul nostru. Chiron este retrograd în Berbec, ceea ce înseamnă că vom fi chemați să ne confruntăm cu curaj cu ceea ce ne doare de fapt în interiorul nostru. Fie că cineva din trecut ne-a cauzat o suferință și acum avem inima frântă, sau avem niște dificultăți în a depăși niște dureri, sau o situație curentă ne cauzează nefericire. Oricum, vorbim despre furie și emoție. Sunt principalele lucruri la care trebuie să lucrăm. Și acum o să înțelegem de unde vin ele, o să le acceptăm și o să ne eliberăm de ele. Oricum, nu prea avem încotro, pentru că emoțiile ținute captive trebuie eliberate. Altfel, ele devin din ce în ce mai mari, mai apăsătoare și o să facă ravagii în interiorul nostru. Pe 2 noiembrie avem Mercur, planeta gândirii și a comunicării, în balanță, care va face cuadratură cu Pluto în Capricorn la 24 de grade. Și asta înseamnă o proastă înțelegere, o proastă comunicare sau blocaj în propriile noastre idei și gânduri. Pe 4 noiembrie avem Luna nouă în Scorpion și mai avem Soarele în Taur, care face opoziție cu Uranus retrograd în Scorpion. Așa că pe Luna nouă trebuie să ne plantăm semințele la ce ne-am dorit noi să dezvoltăm, ce mistere poate ne dorim să studiem. Și asta se va prelungi tot anul 2022. Ascultați materialul special despre Luna nouă în Scorpion, pe care l-am postat zilele trecute. Vă pun linkul la final. Soarele în opoziție cu Uranus creează o oarecare dezordine nervoasă, încordare, impulsivitate și cinism. Și poate aduce și pierderi financiare sau întâmplări bruște care generează tot felul de pierderi.
Mulți dintre voi o să se simtă sleiți de puteri din cauza responsabilităților prea mari, poate. Mai aduce risc de supărare sau tendință de concubinaj pentru bărbați și divorț pentru femei. Există de asemenea riscul accidentelor prin trăsnet sau electrocutare. Aspectul indică obstacole și certuri, posibile pagube provocate de calamități sau asocieri nefericite. Pe sănătate poate aduce tulburări cardiace, fluctuații de concentrație de calciu și fosfor în sânge, respectiv tulburări nervoase și alte boli ciudate. Pe 5 noiembrie, planeta Venus, micul benefic, intră în Capricorn, iar Mercur intră în Scorpion. Și asta aduce mai multă precauție în gândire și în dragoste, în sensul că ne vom dori mai multă stabilitate. Capricornul este un semn de pământ și aduce disponibilitatea relațională care este puternic orientată spre obiective concrete, practice. Dar se știe, înăuntru lor există o mare disponibilitate pentru afecțiune și romantism, care este de fapt disimulată sub masca nevoii de a urca pe scara socială prin relații stabile. Iar Mercur în Scorpion este în peregrinaj și conferă o minte care nu se mulțumește cu ceea ce se vede la suprafață. Adică vom scormoni lucrurile în profunzime, vom fi atrași de mistere, de informații secrete și vom căuta răspunsuri la întrebări nerostite sau incomode. Și adesea, gândirea noastră va cunoaște la un moment dat în viață un proces de transformare radicală. Pe 6 noiembrie, Mercur în Scorpion va face un sextil cu Venus în Capricorn la fix un grad. Așa că este un timp să ne facem curat în sertare, să mergem la cumpărături și să ne bucurăm de astfel de momente de relaxare. Venus și Mercur nu sunt niciodată la o distanță mai mare de 76 de grade una față de alta. Și în sextil, ele aduc aspecte care ne fac mai veseli, mai vorbăreți, mai sociabili. De asemenea, dau și aptitudini pentru muzică și poezie. Este favorizată reușita în comerț, căci vom deveni persoane mai plăcute, mai blânde și mai convingătoare. Aspectul indică mari capacități de exprimare, abilitate în comunicare, maniere frumoase, alese, o fire iubitoare de frumos și de artă și mai aduce și un mare succes la sexul opus. Săptămâna se încheie cu data de 7 noiembrie, când luna se mută pe energie de Capricorn. Și este un timp minunat să ne stabilizăm și să ne controlăm emoțiile și gândurile. Pentru că luna reprezintă inconștientul, impulsurile lăuntrice care ne conduc. Și adesea, fără să ne dăm seama, înseamnă ceea ce avem noi de îndeplinit în viață prin intermediul trăirilor și reacțiilor noastre psihice. Practic, luna guvernează toată viața noastră emoțională și sufletească. În semnul Capricornului, luna este în exil, adică nu îi place, pentru că ea consideră că acest semn este rece și sec și nu se simte confortabil. De aici vine și atitudinea față de viața nativilor cu luna în Capricorn, care este prea serioasă și prea prudentă. Aceștia obișnuiesc să ia diverse măsuri de precauție și să pună bariere între propria sa persoană și lumea din jur. Pe sănătate, luna în Capricorn o să ne dea un organism ale cărui procese vitale au un ritm mai lent, un nivel de energie sub medie. Din această cauză vom fi predispuși la fenomene stagmante și edeme. Atât luna cât și semnul Capricorn au legătură, într-un fel sau altul, cu pielea. De aceea, noi toți, și mai ales cei cu luna în Capricorn, cei care vă știți harta astrală, o să se confrunte adesea cu diverse boli de piele. Este necesar să avem grijă ca alimentația să cuprindă o cantitate suficientă de săruri minerale. În primul rând, calciu, pentru că altfel oasele o să devină prea slabe și prea fragile. Acum, în toată săptămâna, trebuie să știți că
Juno se va afla în Săgetător și va fi așa până în 14 noiembrie, când o să-și mute casa. În astronomie, Juno este al treilea asteroid descoperit și unul dintre cele mai mari din centura principală. În astrologie, asteroidul Juno este denumit și asteroidul căsătoriei. Juno practic simbolizează cea de-a treia etapă a vieții, când ne aflăm în stadiul de a întocmi o relație. Așadar, ea este protectoarea căsătoriilor, a femeilor căsătorite și, în general, influențele sale astrale sunt răspândite, împărțite pe ceea ce înseamnă relație, cuplu, parteneriat, asociații. Deci, așa că eu spun că merită să-i dăm importanța cuvenită, căci ne poate furniza indicii importante despre noi, despre partener, despre modul în care vedem relațiile în general, mai ales cele de căsnicie. Ea desemnează în primul rând parteneriatele în care se iau angajamente ferme, relații mai vechi de un an de zile și orice fel de parteneriat care funcționează după niște reguli asumate de ambii parteneri. Astfel, Juno ne poate arăta tipul de partener pe care vrem să-l păstrăm cu orice preț, indiferent dacă acesta ne apreciază sau nu la adevărata valoare. Zodia în care se află Juno vorbește înainte de toate despre noi, adică felul cum primim și cum oferim sentimentele noastre, cum vedem o relație și cum ne dedicăm ei. De asemenea, ne oferă indicii despre persoana care ne atrage, că o fi bună, că o fi rea, și cu care avem tendința de a stabili o relație, despre rolul care îl oferim noi în această relație. Juno, un săgetător, vrea o stimulare intelectuală, fără însă să impună sistemul său de valori. Dorește un amic de călătorie și de aventuri amoroase. Îi place independența și libertatea personală, călătoriile și schimbul de informații. Locul în care își poate întâlni partenerul de viață poate fi o călătorie sau într-un mediu vesel, între prieteni. Partenerul poate fi întâlnit și în străinătate, adică poate să aibă o cultură diferită, ca rasă, ca naționalitate sau ca religie. Vrea un partener cu orizont larg, care are curaj de a explora lumea în care trăiește, care caută în permanență să-și îmbunătățească bagajul de cunoștințe. Așa că poate găsi un partener vesel și optimist, atras de distracții, natură, sport, alături de care să simtă că viața este într-adevăr o mare aventură. Are nevoie și de libertate, de spațiu, de independență totală într-un cuplu. Aceleași valori trebuind să fie respectate și celuilalt. Caută un partener care să respecte religia și valorile morale, un partener corect, loial, cinstit, dar intelectual. Tranzitul acestui asteroid prin semn de foc mutabil, adică săgetător, poate deschide în sufletul nostru dorința de a explora pe plan relațional, nevoia de a înțelege mai mult despre dinamica parteneriatelor noastre, cele oficiale, adică cele contractuale. Necunoscutul nu mai este o amenințare, ci mai degrabă o provocare, așa că s-ar putea să ne stârnească interesul anumite persoane care fac parte din culturi diferite. Și le putem găsi, cum v-am spus, în călătorii la mare distanță. Sunt avantajate parteneriatele în care cei doi pot învăța unul de la celălalt și știu să se stimuleze reciproc. Situat pe axa cunoașterii, săgetătorul ne-ar putea inspira la o abordare ceva mai intelectuală, mai teoretică și mai filozofică a actualelor noastre relații, cele care sunt cu adevărat semnificative. Și tot în această săptămână, toată săptămâna, Lilith sau Luna Neagră va sta în Gemeni. Tranzitul acesta în Gemeni o să facă să apară greșeli ascunse, să apară secrete complexe și mai ales afirmațiile pe care noi le-am făcut față de alții, bârfa adică. O atenție deosebită, chiar în lunile următoare, aș putea spune, ar trebui
acordată analizei informațiilor ca să luăm deciziile corecte, să ne gândim la strategii corecte, pentru că în această perioadă deciziile vor fi eronate mai des decât de obicei. Vom pierde lucrurile mici, dar importante. Vor apărea conflicte pentru fleacuri. Ne va fi afectată starea de spirit și percepția realității înconjurătoare. În această perioadă vom întâlni adesea distorsiuni ale informațiilor. Vom întâlni escroci, bârfe, oameni înșelători și hoți. Vor fi relații complicate cu frații și cu surorile, cu rudele în general, dar și cu vecinii. Și mulți vor exprima lucruri care de fapt ar fi trebuit să fie trecute sub tăcere. Oricum, despre Lilith în Zodii, eu v-am făcut un material foarte amplu și vă rog să-l ascultați, pentru că va fi de mare ajutor. O să vă pun link-ul la sfârșit. Cam acestea sunt aspectele importante ale săptămânii viitoare. Și dacă le coroborați și cu celelalte informații generale ale lunii noiembrie, cu siguranță că vă veți descurca de minune cu astrele. Vă pup, dragii mei, vă doresc o săptămână minunată și nu uitați să vă abonați ca să primiți automat toate noutățile.